Hei, salutare și bine v-am găsit la un nou video pe acest canal de YouTube. Să începem. V-am zis că o să mă tund. V-am zis din clipul de ieri. De astea, adică că o să mă tund. Să și vede. Să și vede că am și dungă. Da. Acum este ora... Stai să vă știu cât este ora... Mama, cât este ora? Este ora 12:30 la această oră care filmez și chiar acum o să-l postez. Deci, aș vrea să facem un mic unboxing la niște jocuri. Ghilimele jocuri, că nu sunt prea jocuri, e doar un singur joc. 2, 3 și... Tada! Jocul acesta este Schwinley, nu știu cum se numește, Schwinley, în fine, Rocket, ping-pong, Made in China, bineînțeles, Made in China, totul e Made in China în România, da, deci haideți să-i facem unboxing-ul. Și rupem toată asta, ca să nu mai ne chinuim. Da. Acestea sunt paletele. Asta nu e doar o foaie, așa. Sunt paletele. Lemn, foarte subțire. Aceasta de la Rocket Lee. Fileu. Uitați așa să vă arăt cât e, nu prea pot să vă arăt pentru că este foarte lung. Deci cam din capătul ăsta, capătul ăsta. Cam așa e. Ca să vă pot arăta. Oh. Da, mă scuzați, mi-a căzut telefonul. Acesta este fileul. Îl punem deoparte. Deschidem această cutie mai. Pare ca să puteți vedea. 3 mingi. În fine, să nu vă gândiți că e niște mingi din acelea originale, da? Din alea bune de sunt, nu, sunt foarte moi, adică uitați. Deci. Da, ca să vedeți cât de ușoare sunt, uitați. Opa. Da, o bilă mi-a picat jos. Nu e problemă. Acele, cum se numește, nu știu cum se numesc, acele de le prinzi la masă așa și prinzi fileul aici ca să te poți juca. Îl pui cam așa, prinzi fileul aici, îl pui pe de-a lungul. Dar oricum, o să fac și un challenge cu acest joc. Da, v-am promis că o să fac și cu acel joc din lemn, niște bucățele de lemn, nu mai știu cum se numește. Da, o să le fac și pe acela, n-am avut timp, dar pe primul o să-l fac pe el și pe al doilea o să-l fac pe acest joc. Sau cred că pe primul o să-l fac pe ăsta. Da. Da. Da, deci o să fac challenge-urile pe care vi le-am zis. Dacă ați văzut agenea ori a trecut cu mama și m-a întrebat să-i pun ceas pentru că mâine pleacă la muncă. Da. Adică astăzi, că este ora 12. Să scoatem și a doua de aceea. S-aude că este fier, oțel, mai mult oțel.
În fine. Astea sunt mai mult oțel, nu e chiar fier. Da. Le punem deoparte. Mamă, dă-și metrou frumos bila când a picat jos. Mama, ajutor de nedejde. Da. Deci sunt și bilele, acestea sunt paletele. Mie mi se par destul de ușoare. Și o să vreau să fac un challenge pe această masă care filmez, pe acest masă, birou care fac eu temele. O să pun fileul de la o să cred că o să pun, nu știu cum o să fac, că nu pot să mut biroul de aici, că e fixat foarte bine. Da, foarte bine, uitați. Foarte bine. Da. Deci, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați un like, share, subscribe și ne întâlnim data viitoare la următorul challenge. Că am zis că o să facem challenge-ul ori cu paletele, ori cu acel joc de lemn, adică acel joc de lemn care este suportul meu de lemn. Suportul meu pentru telefon. Da. Deci încă o dată, dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să dați un like, share, subscribe și ne întâlnim data viitoare. Pa!